privește semnarea și aprobarea contractelor pe aceste investiții mari de infrastructură pe mediu. Problema implementării o să o discut mai detaliat, vă repet, în a doua parte a conferinței, dar nu întâmplător este domnul președinte al Consiliului Județean Suceava, domnul Flutur, lângă mine. Îi mulțumesc că a venit la această conferință, pentru că semnăm un contract important privind extinderea și reabilitarea infrastructurii de apă și apă uzată în județul Suceava, un contract de circa 120 de milioane de euro, deci 120 de milioane de euro. Suceava este un județ mare important și acest proiect, de fapt, va rezolva în aglomerările Suceava, Florticeni, Rădăuți, Gura Rumorului și Vatra Donei 100% reabilitarea sistemelor de alimentare cu apă. Am semnat în luna aprilie un alt proiect important pe deșeuri cu Suceava și vreau să felicit acest județ. De ce? Și știți foarte bine când e de criticat și critic. Deci nu o spun de complezență. Vreau să felicit acest județ pentru că n-a așteptat să semnăm în luna aprilie în acest an acest contract, ci a rezolvat din bani proprii pornirea unei investiții, o groapă ecologică care va fi finalizată și o să spună domnul președinte mai multe detalii și care, iată, primește acum, deja am făcut formele, o primă rambursare de la Uniunea Europeană de peste 3 milioane de lei pentru că a beneficiat, de fapt, prin semnarea contractului și de acești bani care i-a cheltuit din bani proprii. Are deja 2 contracte, din câte știu eu, finalizate și iată că atunci când un județ are o concepție, are o strategie, nu așteaptă neapărat momentul semnării unui contract pe post mediu, ci mai pune un ban, mai rezolvă o problemă locală și acești bani vor fi înapoiați. Deci, din acest punct de vedere, consider că este un semnal pozitiv care trebuie să-l dăm și eu sper că să înțeleagă toate județele că nu se poate altfel decât dacă ai un management bun al acestor proiecte. Domnul președinte. Mulțumesc, domnule ministru. Doar câteva probleme. În 11 aprilie semnam în această sală un proiect de 63 de milioane de euro pentru managementul deșeurilor în județul Suceava, unul din cele mai mari județe din România, un proiect care are 2 gropi ecologice, 7 stații de transformare și peste 7.000 de puncte de colectare pentru a face un management modern, conform cerințelor și normelor Uniunii Europene în momentul de față. Astăzi semnăm un proiect de 120 de milioane de euro pentru mai multe aglomerări, 5 aglomerări. E vorba de municipiul Suceava, Vatra Dornei, Fălticeni, Rădăuți, Gura Rumorului. Peste 200.000 de locuitori vor fi beneficiari acestui proiect, conectare la rețeaua de apă-canal. E vorba de circa 330 de kilometri de rețea de apă și canalizare. E vorba de 4 stații de epurare, stații de captare a apei. Și, sigur, pentru noi este extrem de important, pe lângă ISPA, care l-am terminat acum o lună, un program de 50 de milioane de euro pentru municipiul Suceava, și SANTIP, un alt program european, care l-am avut tot pentru apă. În felul ăsta, județul Suceava se îndreaptă spre 60-65% din populație conectată la principalele utilități, ABC-ul civilizației, apă, canalizare. Socotim că este un pas important și banii europeni trebuie folosiți cât mai repede în acest domeniu. Așteptăm la rând și alte proiecte pe fondul de mediu. Avem și aici proiecte depuse pentru apă, canalizare și sigur că programul operațional sectorial, capitolul inundații ne interesează și este extrem de urgent, pentru că Suceava este unul dintre județele cu grad mare de expunere la inundații, având în vedere numai dezastrele din ultimii 3-4 ani de zi. Pentru toate astea sunt pregătite proiecte și încă o dată vreau să mulțumesc Ministerului Mediului, autorității de management și specialiștilor, pentru că
Punctăm astăzi un capitol extrem de important, dar mai importantă este derularea și cheltuirea corectă a banilor. Doar o frază să mai spun. Operatorul regional este aici de față, ACET Suceava, cel care se ocupă de implementarea proiectului, și Asociația Intercomunitară, sunt 34 de localități, AJAC Suceava, Asociația Județeană Apă Canal, reprezentată prin vicepreședintele Consiliului Județean, sunt prezenți de față. Ei vor fi semnatarii și gestionarii acestui proiect pe fonduri europene. Vă mulțumesc. Haideți să trecem la semnarea contractului, pentru că, de fapt, prin această semnare vom da drumul la... Am tras linie și am făcut o evaluare. În primul rând vreau să vă dau câteva detalii. Pentru prima oară, cred că de 21 de ani, pentru prima oară Guvernul a decis să aloce mai mulți bani în semestrul 1 pentru investiții. Deci circa 63% din banii alocați pe acest an sunt în semestrul 1. Și am avut o decizie de principiu. Vom face această analiză și în cadrul Guvernului și la rectificare, evident, se va ține cont cum au reușit să aloce acești bani pentru investiții diferitele ministere. În ceea ce privește Ministerul Mediului, deci vorbesc acum de buget. Bugetul pe investiții este de 1,05 miliarde lei pe acest an. Din această sumă a fost alocat pe semestrul 1 570 de milioane. Deci mai mult de jumătate. În 6 luni de zile vorbesc de investiții care țin de bugetul de stat din minister. Am reușit 97% din bani să-i alocăm. Sunt câteva programe care sunt legate de împrumuturi externe și unde în semestrul 2 se vor putea aloca banii. Avem un program pe nutrienți, avem pe hazard risc, care țin de unele etapizări, și la DESFAT, la ANAR, care țin de etapizarea băncilor. Și de aceea avem acest 2% care au trecut pe semestrul 2. Apele Române, Romsilva și programele multianuale pe apă au realizat 100% programarea pe semestrul 1. În ceea ce privește banii europeni. În ceea ce privește banii europeni, aici, dacă vorbim de contracte de finanțare, și am vorbit la începutul conferinței de presă, țintele au fost între ianuarie și iunie. Deci vorbesc de contractare care trebuie să știți un lucru care sigur îl știți pentru că veniți la toate conferințele de presă. Ministerul are responsabilitatea de a încheia aceste contracte cu beneficiarii. Mai departe, implementarea acestor proiecte stă în sarcina beneficiarilor. Vorbesc de asociațiile de dezvoltare intercomunitară, de consilii județene, de primării și, evident, celelalte programe, dacă vorbim de inundații de ANAR, de la biodiversitate și la altele, NGO-uri și autorități locale și alții care sunt implicați. Deci, la contracte de finanțare am avut programat pe aceste 6 luni de zile să încheiem contracte pentru 410 milioane de euro și am contractat 1,1 miliarde. Deci, o rată de 267%. Dacă luăm între 2007 și 2011, 133% față de graficul impus și de noi și de Uniunea Europeană. Plăți către beneficiari. Prefinanțare, Uniunea Europeană,
și buget de stat, că acestea sunt componentele care țin de plăți. 84%. Vorbesc de aceste 6 luni de zile. În ceea ce privește, dacă ne uităm la cifrele mari, la cifrele care țin de, nu de procent, ci de banii care sunt absorbiți, din datele noastre, după 6 luni de zile, probabil vom fi pe locul 3 după Ministerul Dezvoltării și Ministerul Muncii. Dacă vorbim de cifre absolute, cât s-a absorbit pe 6 luni de zile. Dar dacă ne uităm puțin și totuși eu trebuie să fac o evaluare de când am preluat acest minister. Dacă vorbim de proiecte aprobate, da? În perioada 2010 iunie 2011 s-au aprobat 74% din proiecte care au fost pornite în 2008, 2007. Și în perioada 2007-2009, 26%. Plăți către beneficiari, 63% de la 1 ianuarie 2010 până în 30 iunie și în perioada 27-2009, 37%. Cereri de rambursare autorizate, 90% în perioada 2010-2011, 10% în perioada 2007-2009. Rambursări, 86% 2010-2011 și 14% în perioada 2007-2009. Am vrut ca să vă dau aceste cifre și mai multe fonduri care au fost alocate pentru investiții verzi. Deci față de 1 miliard de lei de la bugetul de stat, am reușit să alocăm fonduri sau să încheiem contracte pentru aproape 4 miliarde de lei din fondul de mediu. De ce? Pentru că au fost unele programe, eu zic și sunt de succes cu programul Rabla, și anul acesta avem statistica. Față de anul trecut, 190.000 de mașini casate, anul acesta, în momentul de față, la programul Rabla, avem fonduri alocate de 456 de milioane de lei, care înseamnă 120.000 de vouchere aprobate și deja sunt împărțite către rematuri circa 70.000. Deci vom ajunge anul acesta, sigur, după părerea mea, la peste 120.000 de mașini casate. Programul Casa Verde a fost un program demarat în iulie anul trecut. Am avut plăcuta surpriză, nu numai că am avut peste 18.500 de beneficiari, vorbesc de persoane fizice, ci nu cred că, și dumneavoastră sunteți foarte vigilenți, au fost foarte multe reclamații. De ce? Pentru că este un sistem simplu, când vine și face investiția, primește cele 6 sau 8.000 de lei printr-un cont bancar deschis la o bancă. Și în momentul de față, dacă vorbim de Casa Verde, deja sunt proiecte acceptate, vreo 14.000 din cele 16.000 analizate pe anul trecut și 4.300 deja sunt banii trimiși către beneficiari. Anul acesta am avut o surpriză chiar plăcută, dar care ne pune în gardă. Deci, într-o lună de zile, s-au depus 19.000 de dosare. Deci, anul trecut, timp de 6 luni de zile, 18.500, anul acesta, de când am pornit în luna iunie, 19.000 de dosare. E cam, anul trecut au fost 110 milioane de lei și anul acesta cam la acest nivel. Ce am făcut? În acele județe unde au depășit fondul alocat deja, am oprit în data de ieri depunerea dosarelor și în 15/7 oprim la celelalte județe care mai au o marjă mică de a folosi bani.
oprim, analizăm care e situația. Nu înseamnă că nu o să alocăm eventual o sumă suplimentară, dar în momentul de față facem o analiză să putem să rezolvăm problema celor 19.000 de dosare și, dacă va fi cazul, și sigur că vom analiza, vom continua acest program. V-am spus aceste lucruri ca să vedeți totuși un proiect care este de succes, poate fi derulat în condiții bune. Mă refer la un program nou, care îl vom porni acum. Piste pentru bicicliști. A apărut un monitor ghidul și în data de 20 iulie până în 20 august se deschide sesiunea. Pentru autorități locale, două tipuri de proiecte sunt: realizarea de piste pe amplasament nou cu o singură bandă și realizarea pe amplasamentele deja existente, rutiere sau în cadrul trotuarilor cu o singură bandă. Și evident pot fi aceste piste și în locuri de agrement, deci nu neapărat numai pe străzi pe care se circulă. 2,5 milioane de lei pentru orașe și 1,5 pentru comune. În momentul de față sunt 50 de milioane de lei alocați, dar o să vedem în funcție de câți vor accesa acest nou program, care mi-e foarte drag, nu numai pentru că îmi place să merg cu bicicleta, ci pentru că e un program benefic. Vă mai anunț tot în premieră că programul de împădurire care a fost un program de succes anul trecut și am reușit să alocăm de 6 ori mai mulți bani în 2010 decât în 2009 pentru împăduriri, vorbesc de terenuri degradate, prin fondul de mediu. Anul acesta continuăm. Suma alocată este de 90 de milioane de lei și se va deschide o sesiune în perioada 18 iulie, 19 august, pentru unități administrativ-teritoriale. Și, vă repet, aici, eu cred că în câțiva ani de zile se va simți și ca teren împădurit acești bani care se alocă și, într-adevăr, este una din cele mai importante proiecte, cea de împădurire. Am vrut să vă dau aceste cifre, pentru că orice ministrul responsabil trebuie să facă evaluarea, mai ales după o jumătate de an sau după un an și jumătate de la preluarea mandatului. Și chiar dacă sunt, evident, totdeauna probleme care apar, dar printr-un management bun poți să ai proiecte care sunt verzi. Întâmplător am venit și cu o cravată verde, să dau culoare optimistă și din acest punct de vedere, dar acest lucru este una de formă. Una de fond este să ai un parteneriat real cu toți cei care sunt implicați în aceste proiecte și vom continua și cu aceste investiții și cu discuțiile care țin de implementarea programelor pe Uniunea Europeană. Dacă aveți întrebări, sigur că o să aveți. Vreau să vă întreb un lucru despre noul program